când nu mai contează, dar nimeni n-a avut curajul să le spună atunci în fața, din politica românească, din civic am fost, dar din politica românească, în afară din mine, n-a avut nimeni tupeul să spună lucrurile alea. Da? Deci unii mai erau mai voalați, mai nu știu ce. Eu mi-am asumat și am ieșit direct. Adevărul nu poți să-l îmbraci. Nu poate să fie ca o ceapă cu o groază de haine. Adică ce faci aici? Îl împăturești? Adică pe cine deranjează adevărul? Păi dacă te deranjează, înseamnă că n-ai nicio legătură cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este adevărul. Atunci ai legătură cu Satana și n-am ce discuta cu tine. Dacă te deranjează, da, adevărul e dur. Adevărul e bunul, singur. Eu nu pot să, îmi pare rău, nu pot să-l spun îmbrăcat, pentru că ăla nu mai este adevăr. Înseamnă că mi-e frică, înseamnă că eu nu pot să fiu așa. Când te duci să discuți la nivel internațional, să negociezi arta diplomației, da, să știți că și acolo s-a schimbat diplomația, oamenii habar nu au ce vorbesc când ne acuză, vai, Diana, nu ești diplomată. Păi ați fost voi să vedeți cum merge diplomația în zilele astea, să știți că a devenit cu totul altfel. Nu mai e ca pe vremuri, nici atât de civilizată, nici atât de elogioasă, nici atât de manierată. S-a renunțat foarte mult la cutumele diplomatice și eu am rămas siderată pentru că am citit foarte mult despre diplomație și s-a renunțat. Este, cum să zic, când se întâlnesc pe aceeași baricadă, uitați-vă, vă rog frumos, că doar v-am filmat, de la Doha, când a venit Lavrov în sală, când a venit nevasta lui Biden, replicile pe care și le-au dat unii altora, au venit și din partea Ucrainei. Păi, nu vă supărați, în urmă cu 50 de ani așa ceva nu era acceptat. Nu era acceptat. Sau Israelul cu țările arabe, cu Palestina s-au întâlnit acolo și au avut schimburi de replici dure, adică nu există menaj, nu mai e diplomația de altă dată. Lucrurile se fac la vedere, acest examen de forță se manifestă fățiș. Fiecare dorește să preia puterea, să fie considerat o putere la nivel internațional și vă spun asta pentru că eu asta fac, politică externă, mai ales că sunt europarlamentar și sunt invitată la toate ambasadele, fără excepție. Păi la excepție sunt Statele Unite ale Americii și Israelul. Cred că Israelul nu o să mă invite în veci la ambasadă, deși poți să știi dacă Trump dă un ordin ce se va întâmpla, dar nu cred că au nevoie să discute cu mine, pentru că voi aplica și eu aceleași măsuri și aceeași tactică pe care o adoptă Israelul. Haideți să vorbim fățiși. Ce mă deranjează pe mine, ce te deranjează pe tine, până unde mergi, care este limita și așa mai departe. Deci se schimbă totul. Dar știți ce nu-mi place mie? Nu îmi place această fățărnicie a celor care au distrus efectiv inclusiv imaginea unor oameni, au distrus familii, au distrus vieți care acum se întorc și spun exact invers decât au spus și, măcar de-ar încerca să repare răul făcut. Totuși au manipulat toate televiziunile astea, toți acești influenceri, toți acești prezentatori au manipulat o întreagă lume și au dus în derizoriu politica românească. Din punctul meu de vedere și la cum simt eu, se schimbă foarte multe. N-aveți timp aici să discutăm și mai sunt și colegii mei, dar să știți că vom asista la niște schimbări la care eu speram să existe, dar nu credeam că o să le prind eu în viață. Și aici e o provocare pentru toți cei trei invitați, pentru că vedem, noi suntem un spațiu, repet, al presei libere, diversitate de opinie libere, exprimare anticenzură. Dar, pentru invitați, domnul Dâncu și-a asigurat un post călduț ca vicepreședinte la Comisia de Monitorizare a Presei. Domnul Marcel Ciolacu a avut grijă prin legile și ordonanțele pe care le dă să îngrădească libertatea presei. Domnule Manega, dumneavoastră ați luptat și luptați întotdeauna pentru libertatea presei. Da, și întrebarea, vreau răspunsurile dumneavoastră apropo de cum pot fi combătute aceste tendințe de a cenzura. Este o trădare pentru ziariștii care consimt
la încălcarea dreptului la liberă exprimare este o trădare. Aici e vorba de o trădare în masă. Am afirmat-o la mai multe posturi de televiziune, o fac și acum. După părerea mea, 90% din jurnaliștii români contemporani sunt fie mercenari, fie idioți utili, fie idioți inutili, care nu știu ce fac, dar servesc o cauză care pentru e o armă. Ei cred că sunt niște șuruburi într-o asta. Nu. Profesia asta de ziarist e una din profesiile de excepție umană, îndrăznesc să cred, alături de cea de medic, de învățător și de jurist, să zicem, de magistrat. Cine încalcă... Avocat, te rog. Avocat. Apropo de chestia asta, în susținerea valorilor noastre, noi nu suntem magistrați. Noi suntem avocați poporului român. Noi cum să zic eu, ne susținem valorile lui, pentru că ele sunt atacate. Am închis paranteza. Am avut personal de suferit din cauza dreptului la liberă exprimare. Eu am fost vicepreședinte la Uniunea Ziaristilor Profesioniști din România și exact pentru dreptul la... Pentru că m-am dus cu Diana la zilele la Botoșani, 2 ani la rând, m-au chemat la juriul de onoare, m-au acuzat, au încercat să mă elimine, n-au reușit, s-a produs prin vot până la urmă. Am încercat să le explic că fără dreptul la liberă exprimare, consfințit de articolul 30 din Constituție și articolul 18 din Carta Universală a Drepturilor Omului, deci fără acest drept, profesia de jurnalist nu există. Puțin le pasă până la urmă. Ce se crede despre asta? Le e teamă de libera exprimare. Și libera exprimare se face prin presă. Presa realmente este puternică. Dar puterea ei a devenit, pentru că ea a servită puterii sau puterilor, că și puterea e împărțită în mai multe zone de interes, a devenit toxică, nocivă. Mai ales că un jurnalist, de orice fel ar fi, din presa scrisă și audiovizual, este formator de opinie. Responsabilitatea unui jurnalist e chiar mai mare decât a unui istoric, pentru că istoricul lucrează cu lucruri care s-au așezat, cu date și care s-au cristalizat. Jurnalistul lucrează la istoria clipei. Cam așa, el trebuie să fie corect, nu neapărat obiectiv. Obiectiv nu putem să zicem că suntem, pentru că suntem persoane, dar să fim corecți față de conștiința noastră. Ca jurnalist poți greși, dar când nu greșești și o faci în mod intenționat, atunci ești blamabil și condamnabil. Aici ar trebui pedepsită presa prin jurnaliști. Aici, asta este marea corupție. Este corupția de conștiință. Prin aservirea la zona politicului, care în cea mai mare parte a lui este toxic și corupt. Noi, SOS România, suntem am intrat, e un partid antisistem care luptă împotriva sistemului din interiorul sistemului. Asta este noutatea politică ce s-a petrecut cu intrarea SOS-ului în Parlament. Îi ataci din interior, nu ataci în sine Parlamentul, pentru că Parlamentul e o instituție, președinția e o instituție, guvernul e o instituție. Și nu desfințezi instituția pentru că parlamentarii sunt corupți. Corect. Sau miniștrii sunt corupți, desfințăm. Nu. Îi înlături prin mecanismele democratice pe care încerci să le repui pe roate, îi înlături pe cei care au intoxicat și au distrus imaginea acestei instituții supreme, după părerea mea, legislativul, care a devenit pentru opinia publică un fel de scuipătoare publică. Rostul nostru, cred eu, este și acela de a reda, acestor demnitari sau